Germania rămâne principalul partener comercial al României, arată datele Eurostat. 23% din exporturile țării noastre merg în Germania și 21% din importuri vin de acolo. Astfel, țara noastră a importat anul trecut bunuri în valoare de aproape 17 miliarde de euro. Pe locul 2, dar la mare distanță, se află Italia cu importuri de 7,2 miliarde și Ungaria cu 5,7 milioane de euro. China se situează abia pe locul 4 cu importuri de 5,1 miliarde de euro. În același timp, România exportă cele mai multe bunuri în Germania, de peste 14 miliarde de euro, apoi în Italia, Franța, Ungaria și Polonia. La nivelul blocului comunitar, cele mai mari importuri vin din China. În schimb, Uniunea Europeană exportă cel mai mult în Statele Unite, Marea Britanie, China fiind abia pe locul